Îți las cea mai scurtă practică de curățare. O singură afirmație, tot ce trebuie să faci este să fii prezent cu tine și să ai o intenție clară. Ascultă. Tot ce nu mi-aparține să fie extras și eliberat cu conștiința atașată, redat aparținătorului. Tot ce nu mi-aparține să fie extras și redat aparținătorului cu conștiința atașată. Și respiră. Fă asta ori de câte ori ai nevoie. Ori de câte ori ai nevoie. Când simți că ești prea încărcat, când simți că te-ai întâlnit cu persoane care poate nu au cea mai bună energie, dar să știi că poți să fii influențați de la distanță. Așa că ar trebui să fie igiena ta personală, să te cureți de fiecare dată. Fii cât mai prezent cu tine și rostește. Orice nu mi-aparține să fie extras și redat aparținătorului cu conștiința atașată.